tuturor și bine v-am găsit la primul episod de Clash Royale. Da, eu m-am mai jucat, vedeți, și dar da, o să mai vedeți un videoclip astăzi, pentru că de-abia acum l-am cam terminat și haideți să intrăm în meci. Uitați câte am. Aș vrea să iau și altele. Îmi spuneți dacă în episodul următor vreți să mă joc cu Omoldon. Pentru că și sper să câștigăm. Dacă se-au fost pe fundal, vă rog să le ignorați. Nu, deci scheleții ăștia mici sunt cei mai răi. Mici și răi. Mici, dar răi. Să dau mai încet că nu se aude. Nu. Yes. Ăștia mici omoară un uriaș de ăla. Nu. Dacă mi-e mare castelul, se duce meciul. Bine, oricum. Da. Vai de mine! Și nu uitați să dați un like și să vă abonați și să dați un comentariu. Pierdem. Da. Dacă nu știți cine e Moldon, e și el un YouTuber, dar e și prietenul meu. Nu! Deci ăsta a fost un meci praf. Da. Nu. Gata. Perfect. Ce bine ar fi. Haideți să-l mutăm pe... Nu, pe nimeni. Bun. Încă 2 meciuri, pentru că după aceea să iasă videoclipul prea lung. Asta și încă unul. Wow, eu n-am mai văzut așa. Bun. Da. Dacă fix Omoldon de care vă povesteam mă face în continuu să râd.
Oricum pierd. Pentru că... Da. Sau dacă nu pierde, noroc. Noroc nemai văzut. Da, câștig. Sper că o să câștig. Da, câștig. Yes! Am câștigat. Bun, încă unul. Și... Da. Bun. Așa. Perfect. Și 50 de trofee. De fapt, 150 de trofee. Bun. Da. Da. Nu mai știu unde am intrat la trofee. Dar... Bun. Bun. Încă un meci. Ia. Și asta e bun? Meciul ăsta? Dă-mă să joc eu. Unde? Nu. Deci dacă îl pierd pe ăsta, nu știu ce să mai fac. Închizi videoclipul, nu? Să-mi ziceți în comentarii ce ați mai vrea să postez. De exemplu, Amogas. Nu se zice Amogas, se zice Among Us. Among Us. Sau, de fapt, cam atât. Sau Minecraft. Sau Minecraft, da. Sau mai am alte chestii, alte jocuri și putem să-mi ziceți. Sau puteți să dați idei de jocuri și să le instaleze. Da, să-mi dați idei de jocuri. Asta e o idee chiar foarte bună. Da. Și dacă vreți să-i vedeți fața, aveți un videoclip pe canalul meu. Abonați-vă acolo și dați like, că i-ați văzut fața. Are 9 like-uri, cred. Videoclipul. Da. Să intrați și pe canalul lui Moldon. Deci da, ok, fraților, că asta a fost cu videoclipul. Nu atât a fost. Sau? Atât? Da. Bun, cam atât a fost cu acest episod. Noi ne revedem data viitoare. La revedere, pa, pa!